Bine v-am regăsit, dragi copii! Sunt Claudia și astăzi vă voi citi povestea O rază. Este scrisă de Emil Gârleanu și face parte din volumul Din lumea celor care nu cuvântă. S-a desprins raza din ghemul ei de aur și a rătăcit prin senin. Și în întâia zi, tremurătoare, căută pe ce să se oprească. Într-o poiană din mijlocul unei păduri, găsi urma copitei unui cerb plină ochi de apa ploilor. Vroi să se strecoare în unda rece, dar în clipa aceea, un biet lup, slab de îi se vedeau coastele, dădu buzna dintr-un desiș, se repezi, sorbi apa, turbură ce mai rămase, apoi se prăbuși în cealaltă margine a pădurii, după o căprioară care tocmai trecea. Raza călători mai departe, munți, dealuri, văi, ai ce cutreiera în lume când te-ai așternut la drum. Pe un câmp, o grămadă de oameni prăfuiți, osteniți, aduși de șale, merg la oaltă. Pe umeri de-abia-și duc puștile cu spângile ascuțite. Raza îi urmărește, ar vrea să se înfășoare ca o sârmă de aur împrejurul spângii călătorului celui mai obosit, rămas în urmă. Dar, deodată, un sunet de goarnă răzbate până în adâncuri. Călătorii se opresc, își îndreaptă trupurile, privesc, iscoditor și crunți, înainte, scot puștile și, într-o clipă, din potriva lor, alți oameni se arată. O clipire, dușmanii se aruncă unii spre alții, puștile răzbubuie, spângile se înroșesc în piepturi. Călătorul obosit din urmă, însetat adineoare, poate ca și lupul din pădure, acum e și el o fiară. Peluciul de oțel al puștii lui se prelinge sângele. Înfiorată, raza călătorește mai departe. Când vrei să rătăcești, ai unde. Așa, raza ajunge deasupra unui târg. Într-o casă mare, bogată, într-un salon, o mulțime de femei și de bărbați sorb ceaiul aromat. Râs, vorbă și un vals molatic se desprinde de pe clapele pianului, sub degetele subțiri și albe ale cântăreței. Ce mâini frumoase, iar la degetul cel mic, o piatră prețioasă, un diamant, parcă atrăgea raza. Din înalt, ea se scoboară și în clipa aceea, degetul fetei pare că fulgeră de focuri. Uimită, mândră, cântăreața se oprește, frânge cântecul și se uită cu îngânfare împrejur. Uitați-vă la diamantul meu, zice celor din odaie, dar raza se furișează și ochii tuturor privesc răutăcioși. Mai departe, un colț curat, senin și liniștit, nu e pe lumea aceasta? Într-alt târg, într-o mahalasă răcăcioasă, la o colibă, fereastra mică e deschisă. Lângă fereastră, mama, cu fața subtă de neodihnă, își leagănă copilașul bolnav pe genunchi. Micuțul stă cu ochișorii verzi deschiși. Pieptul mai nu-i se ridică. Buzele albe nu se pot mișca. Se gândește mama, câte necazuri, câte nădejdi. Și acum, și cum gândea astfel, o lacrimă, curată ca un mărgăritar, îi izvorește din ochi mamei și îi se anină de geană. Și atunci, raza pribeagă, se topi în lacrimă șopolei. Iar copilașul, care de mult nu se mai înviorase, o zări, întinse mânușița spre obrazul mamei și zâmbi ușor.